Trepam pe bune, Rolex, n-am altă variantă. Fac cu fratii mei o sumă de-aia ca... Salutare dragilor, eu sunt Iordan și am revenit pe canal cu o nouă mașină. După cum știți, pe Instagram v-am promis că o să facem un review la Audiul nou din familie. În cazul în care nu mă urmăriți pe Instagram, haideți să dăm un follow, o să vedeți pe ecran și în descriere pagina mea. Acolo postez înainte de a posta pe YouTube ca să vedeți și voi cam cum merg lucrurile, lecrările. Mașina în cauză, după cum vedeți, este un Audi A3 din 2011, modelul facelift. Mai sunt două modele, un pre-facelift care are exact la fel farurile. Stopurile diferă pentru că sunt desenate și au LED. O să pun o poză cum arată pre-facelift cu facelift ca să vedeți diferențele. Și mai este modelul clasic care nu-i facelift, nu este nimic. Sincer, ăla nu știu cum arată, dar îl caut și pun și la fel o poză ca să vedeți. La bază este un motor 2.0 TDI, frumos, de 140 de cai putere, exact ca Passatul pe care tocmai l-am prezentat acum 2-3 clipuri. Ca și cutie este una automată, practic tot DSG, doar că Audi au zis, bă, cum să punem noi DSG, chiar dacă suntem în grupul VAG, hai să schimbăm numele și îi punem S-Tronic. La bază este tot DSG, este exact aceeași inginerie și sincer, din câte am înțeles, nu este nici măcar o diferență, uleiul și filtrele la fel se fac reviziile. Ambreiaj umed. O să pun și câteva cadre ca să vedeți, am filmat mașina înainte frumos, să-i vedeți unghiurile și cum arată și așa mai departe, dar haideți puțin mai aproape ca să vă zic și câteva opțiuni. Nu este atât de dotat ca și Passatul, este doar mai nou, cu mai puțini kilometri, se conduce mai bine, adică merge mai bine decât el și la caroserie, după cum ați văzut în filmări, este țâță de mâță. Avem așa, geamuri electrice față-spate, oglinzi electrice încălzire, nu se și pliază, și electrice pe de-ala, să ghidați, știți ce zic? Avem faruri automate, doar că sunt farurile cu halogen. Are și un Follow Me Home cumva făcut, sau Coming Home, nu mai știu, doar după ce ai oprit motorul și ai scos și este întuneric afară, se aprind proiectoarele. În schimb, dacă deblochezi mașina seara, de la distanță sau, mă rog, de aproape, nu se aprind nimic. Nu știu cum e făcut chestia asta, știți ce zic? O chestie ciudată, are comenzi pe volan și n-am descoperit unde este computerul de bord. Practic, pe bord arată doar în ce viteză suntem, pentru că este automată, ceasul și ăla de la muzică. Știți ce zic? Adică să schimbi radio și așa mai departe. Încă o opțiune interesantă și foarte rară, ca să zic așa, glumesc. Avem scaune încălzite doar față și față de Passat se încălzesc, bă, în 15 secunde deja sunt calde. Calde? Nu mai contează. Se încălzesc, știți ce zic? Și la Passat am observat, cred că probabil cineva, mă rog, la care a fost mașina, s-a așezat cu ăsta, cum zice, genunchiul pe scaune, pentru că la Passat nu mi se încălzește și cezutul. Sau se încălzește, dar insesizabil. La ăsta prima dată frige fundul și după spatele. Avem pilot automat. Haideți să vă arăt pilot automat. Trepam pe bune, Rolex, n-am altă variantă. Avem această navigație, care când e oprit arată așa urât, doar că merge super bine. Practic are Bluetooth, dar doar pe apel, gen să vorbești la telefon. Dacă vrei să bagi muzică din telefon, nu funcționează. Avem cablu, o să vă și arăt filmările de dinainte. Bagi cablu frumos și după în telefon și așa asculti muzică. Însă o chestie super interesantă despre muzică, băi frate, n-are Bose, n-are niciun d'ăsta, să-ți dai seama ce sistem audio este, însă se aude foarte, foarte bine, clar, tare. Și am descoperit când am deschis portbagajul, probabil asta vine de fabrică, nu știu, nu mă pricep la Audi și în general, s-auzea un bas foarte puternic. Aparent are un subwoofer ascuns în capitonaj cumva, sau nu știu cum se numește acolo. O să vă arăt când deschid portbagajul exact unde se află și de unde se aude basul. Ca să vă exemplific, nu o să vă dați seama, pentru că nu este nimic să arate că e subwoofer acolo, doar că de acolo am auzit eu basul. Haideți pe partea asta, este exact în stânga aici, așa. Pam! În umflătura aia. Și da, se aude super mișto muzica, nu mai trebuie să-i pui subwoofer cum am pus la Passat, este absolut bombă. Și acum, haideți și puțin la interior. La opțiuni, avem două pedale, frână, accelerație și climă pe două zone. Clima asta merge absolut genial. În cotieră o să găsim așa ceva. Încă n-am descoperit la ce se folosește. Probabil e să pui telefon de la vechi, Bluetooth only, nu știu. Sub cotiera 2 am găsit așa ceva, cup holder. L-a ascuns sub cotieră. Dacă vrei să bei ceva, nu mai ții cotul pe cotieră. Și ăsta este un încărcător de telefon. Avem senzor de parcare, start-stop. Start-stop-ul funcționează, este ok, dar mereu îl dezactivez că nu-mi place să folosesc așa ceva. Avem și navigație. Haideți să vă arăt. Pe navigație mă refer hartă, doar că în România nu este updatată.
Something is wrong. Gata. Navi. Intrăm, n-avem România. Din păcate nu pot să vă arăt harta. Avem o grindă de asta deșteaptă, nu știu cum îi zice, apeși pe buton și ăia din spate nu te mai orbesc. Cam astea au fost opțiunile, nu sunt atât de multe, doar că vreau să vă și arăt cum se conduce, că acolo este show. Haideți înăuntru. Microfonul. Bun, chiar dacă nu se vede foarte bine, îmi bag picioarele, trebuie să luăm un GoPro. Haideți să întoarcem mașina. În primul rând ați auzit senzorii și sunt și cu afisaj, știți ce zic? Adică se vede. O să vă arăt cum se conduce și cum trage după ce ieșim din off-road-ul ăsta, că pe aici nu puteți să mergem tare, dar vă pot arăta că nu bate nimic pe ea. Este absolut bombă. A fost și verificată la service. Ia vedeți. Bombă. Nu troncăne, nu bate. Am revenit pe un drum foarte bine asfaltat. Avem și centura pusă, plus ăsta, microfonul pus bine. Și cam așa merge. Suntem la 50 la oră. Cutia stă în treapta a 5-a, practic, la 1100 de turații. Și hai să dăm un kickdown. Vă rog să filmați, domnul cameraman, în ăsta. Vom da kickdown în drive, nu sport. Și cam așa trage mașina. Din câte vedeți, merge super bine și, bă, zgomot înăuntru aproape deloc. Din câte vedeți, putem să vorbim fără să țipăm. Și oricum și la valiera asta captează sunete mai bine, l-am băgat-o direct la camera. Mai conducem un pic, mai povestim. După cum v-am spus, are 140 de cai, S-Tronic, care la bază este tot un DSG, 6 trepte. Hai să ne oprim și la o trecere ca să nu călcăm pietoni. Și mașina are 250.000 de kilometri. Bă, urmează acum să-i facem toate reviziile ca să putem să ne plimbăm cu ea, drum lung și așa mai departe. Vreau să-i schimb, să-i pun și eu niște halogen de la alb, că practic cum galbene, urât, super urât, halogen alb. La plăcuțele de înmatriculare de pe spate, mă rog, plăcuța, am pus LED-uri albe pentru că alea galbene se văd groaznic, aproape că nu se văd. Reviziile complete, alea vreo 1000 de euro, pentru că distribuție, ulei motor, ulei cutie, filtre motor cu tot, aer, habitaclu și așa mai departe, plus filtru cutie, nu știu dacă am zis. Mașina nu bate, nu trebuie să investim nici în amortizoare, nici în bascule, capete de bară și așa mai departe. Asta este o veste super bună. Nu știu cât costă, dar ca idee. Cutia asta e S-Tronic. Bă, eu nu văd nici măcar o diferență între asta și DSG. Știu că am zis că practic la bază este același lucru, dar am zis, bă, să vedem, poate au făcut ăștia de la Audi ceva în plus, dar nu. Exact la fel se conduce. Zici că îmi conduc mie Passatul, doar că e mai mică și mai fâșnează, e mai ușoară, evident. Cai are la fel. Hai să ne oprim și la aici, în camera, că se oprește tramvaiul. Învățați să conduceți, că nu e bine să treceți când tramvaiul trebuie să oprească. În 2 zile mergem să filmăm cel mai tare vlog horror pe care o să-l postez probabil săptămâna viitoare, luni, marți. Și cam asta a fost și vlogul, băieți. Noi așteptăm aici frumos să trecem de tramvai să... A, uita, s-a oprit. Bă, start-stop-ul ăsta niciodată, bă, nu-i bun. Revenind, dacă v-a plăcut videoclipul acesta, vă rog dați un like și subscribe și hai să facem și noi 100.000, 200.000, 300.000, milion ca să facem mulți bani de acum încolo. Vă pup, sunteți șmecheri, dacă v-a plăcut audio, haideți să scrieți în comentarii ce poate vreți să modificăm la el când o să avem bani mulți.